Este o vârstă frumoasă. Sărbătorim 700 în 2023. Binecuvântare și sporire întru toate, extindere, pentru că există spațiu de suficient să se extingă și cele, cum sunt acum, cele necesare vieții acestei materiale, dar și cele necesare vieții spirituale. Felicitări tuturor, la mulți ani! Vă doresc sănătate, vă felicit și să prosperați și să ajungeți să fiți cea mai puternică comunitate și cea mai valoroasă comunitate din România, nu doar din Sibiu. Sunteți o comunitate deosebită, iar eu sunt onorat să mă număr printre prietenii voștri. La mulți ani Schellimber, mereu verde și tânăr! Consiliul Local al Comunei Schellimber hotărăște: se conferă titlul de cetățean de onoare al Comunei Schellimber doamnei Neghină Maria pentru activitatea desfășurată pentru promovarea patrimoniului cultural al Comunei Schellimber. Mamă și dascăl pentru 10 de generații. Vă mulțumim pentru tot ce ați făcut pentru noi. Dumnezeu să vă binecuvânteze! Mă simt onorată că astăzi, la aniversarea celor 700 de ani de atestare documentară a Comunei Schellimber, mi-ați decernat înalta distincție de cetățean de onoare a Comunei Schellimber. Se conferă titlul de cetățean de onoare al Comunei Schellimber domnului profesor universitar dr. Sorin Radu. Îți mulțumesc, domnule rector, că faci parte din această comunitate minunată. Sunt cetățean al comunei prin faptul că am crescut aici, m-am format aici, plătesc impozite aici și avem proiecte comune.